Ce faci, niggers? Mă numesc Eilon de Balbal și sunt din Bedagan. Ve bati la sot pe balagan. Muciugaiurile sunt ciuperci microscopice, să profite sau parazite, sub forma de filamente care se înmulțesc prin spor. Oveș, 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 ones, oren, oveș, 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 ones, oveș, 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 oveș. Violul este o infracțiune pedepsită de lege care se referă la un act sexual care are loc împotriva voinței unuia din parteneri. Oveș, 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 ones, oveș, oven, oveș, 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 oveș.